Salut! Reparăm astăzi un MacBook Air M2 A2941, oare? Așa era? A2941, da. E un MacBook fain, nu zic nu. Povestea lui este că a fost cumpărat, cred că a fost cumpărat blocat. Deci, practic, era iCloud Lock, persoana respectivă a cumpărat o placă funcțională de pe eBay, aparent se spune că nu avem imagine. Am mai fost la un service și au zis că placa are o problemă aici în zona asta, au spus că se încălzește și e o problemă de leere și nu repară așa ceva, nu știu, a fost la un service mare, la Cello, ceva de genul ăsta, nu știu dacă există. Bun, eu l-am desfăcut, i-am desfăcut toate shield-urile să nu pierdem vremea și aș vrea să testăm, să vedem, vreau să văd și eu cu camera termică unde se încălzește. O să-i leg USB-ul, noi putem vedea USB-ul acolo pe USB Supply, să vedem ce se întâmplă. E destul de posibil să fie goală bateria. Avem un comportament destul de straniu. Acum eu nu am înțeles, eu bănuiesc că cel blocat mergea și avea imagine, nu cred că este o problemă din ecran. Da, el nu face nimica și este interesant și cum se comportă. Pe USB-uri e moartă complet bateria. Ba nu, uite că începe acum, a negociat. Și a început să se încarce. Bun, hai să vedem, să iau eu camera termică. Văd că a trecut pe 20 de volți, deci cred că era bateria un pic lată. Da, procesorul se încălzește finuț, înseamnă că placa pornește. Hai să vedem ce se întâmplă. Luăm, uite, facem așa. Deci view. Thermal camera. Așa, și spuneau că se încălzește aici undeva. Nu văd în momentul ăsta să se încălzească. Poate trebuie deschis. Să încercăm cumva un pic în greu, că masa asta mea este mică. Nu pare să aibă nicio reacție de niciun fel. Să-l punem așa. Să vedem dacă reușim ceva așa. Pe USB, bun, am auzit un bing, deci ceva, laptopul este pornit, imagine nu avem, dar pe USB ziceau că dacă se pune un adaptor HDMI USB există imagine. Eu nu văd să se încălzească, nu știu ce au văzut ei, că se încălzește acolo la mufă. Trimisese și niște poze luate cu camera termică, dar evident s-a aprins și tastatura. Nu văd nimic, a ieșit din comun acolo. Foarte interesant. Bun, restul sunt aprinse toate. Partea bună e că mi-a trimis și placa blocată. Hai să vedem cum arată. O să scot asta. Laptopul clar este pornit, pentru că am auzit făcând bip.
tastatura este pornită. Bun, hai să încercăm placa blocată. Sunt curios să vedem dacă avem cu placa blocată imagine. Deși mi s-a spus că ar fi. Că asta n-ar fi o problemă. Dar vreau să fiu sigur că excludem orice problemă. Difuzorul ăsta, până nu îl rup eu de tot, îl voi pune deoparte. Așa. Și haideți să luăm placa blocată. Oare ne trebuie și... Stai să punem și asta. Să vedem dacă pornește. Cert este că asta deja nu mai sunt laptopuri, asta deja sunt telefoane. Deci nu mai au nicio asemănare pe care MacBook-urile aveau în trecut cu laptopurile normale. Aici nu mai există. Așa ceva. Este mult mai asemănător în momentul ăsta un laptop cu procesor M, mult mai asemănător cu un telefon, cu un iPhone, din toate punctele de vedere. Arhitectura, în fapt asta nu trebuie să conectez încă. Vedeți, avem PMIC-ul ca la telefon, 5000 de linii de alimentări. Bun, cred că sunt conectate toate. Cred că am conectat și asta. Hai să vedem ce se întâmplă. Deci asta este placa blocată. Acum e cu senzorul de amprentă de la placa cealaltă. Sper că e ok. Să-i legăm un USB. Să vedem ce zice placa aceasta. Da, și văd că avem Apple logo. Bun, asta merge fără probleme. Fără nicio problemă. Bun, deconectăm iarăși tot. Revenim la placa noastră. Am impresia că mufa asta oare nu a fost legată înainte? Oare am înțeles eu greșit? Dar e interesant că nu văd pe camera termică nicio urmă de căldură în zona în care spuneau ei că se încălzește. Deci ce știm sigur este că placa aceasta funcționează, fiindcă omul o folosește pe adaptor Thunderbolt HDMI fără probleme, doar că nu avem imagine pe display-ul nostru. Bun, mai băgăm o fisă. Conectăm mufele astea din nou. Conectăm și USB-urile. Ceva nu e tocmai aliniat bine aici. Am ratat senzorul. O secundă. Că am ratat aici un conector. Să desfacem iarăși tot. Îl putem scoate? Da. Bun. Așa, hai să mai încercăm o dată. Cred că asta e senzorul, cred că e lead senzorul. Cred. Nu știu sigur că nu sunt familiar cu modelul ăsta. Cred că am mai reparat odată unul care a avut ceva scurt. Bun. Mai
Îl deschidem și îl alimentăm. Am trecut pe 20. Mai pun eu o dată camera. Deci evident imagine nu avem. Trebuie să așteptăm un pic să-și revină camera mea. Bun. Procesorul este pornit. Dar aici nu este nimic. Deci efectiv mie mi-a arătat seara că se încălzea ceva în zona asta de aici. Nu se încălzește nimica. Dar nici imagine nu avem. Bun, partea bună este că... Partea proastă este că nu avem... Board este total incomplet, nu are nicio citire, e doar așa, cât de cât să fie acolo. Dar avem placa donatoare și ne putem lua un pic după ea. Să facem niște măsurători de diodă, de exemplu, și să le comparăm. Bun, o să-l opresc. Așa, și hai să scoatem din nou placa. Să vedem ce ar putea fi BIOS pentru care nu avem imagine. Evident, o placă merge, una nu. Așa că o să începem investigația de aici, din zona asta. Bun, hai să ne uităm întâi la placa asta, trecem sub microscop. Bun, și ne uităm la placa bună. Nu știu ce au văzut ei că se încălzea, efectiv nu știu. Un pic să-mi notez pe ele, scriem pe asta iCloud, să nu le încurcăm. Așa, și hai să vedem ce se întâmplă aici. Ne uităm întâi la mufa asta mare. Care nu arată rău, asta altă mică nu arată rău. Na, unde ar putea fi scurt? Sincer nu-mi dau seama. Aici oare văzuseră ei că se încălzea placa? În zona asta văd niște urme de flux aici. E posibil aici undeva să fie. Așa îmi pare că sunt urme de flux. Bun, hai să ne uităm pe WhatsApp. Să vedem, numai o secundă. Să caut conversația cu persoana respectivă. Bun, și ei spun... hai să trecem așa pe top. Deci, în conversație mie mi-arată că se încălzește aici undeva, în zona asta. În zona asta de aici. Bun, hai să mai punem o dată. Să vedem noi. Să vedem noi ce ar putea fi acolo. Multe flexuri.
Asta este one-sided, deci nu avem piese. Am greșit eu, mi-am amintit că, nu știu de ce, am o senzație că au zis că se încălzește aici lângă mufă, dar de fapt au zis că se încălzește undeva aici, în zona asta. Da, ne uităm imediat și la ea. Iar am uitat senzorul. Dumnezeule, ce mă nervează. Adică n-am uitat că l-am tras, dar mi s-a prins înapoi. Bun, toate legate. Așa. Asta o punem deoparte. Și mai încercăm o dată. Punem USB-ul. Bun, hai să facem așa, iarăși. Da. Ce-au putut vedea ei? Nu înțeleg. Efectiv. Nu văd nimic cald în zona aia. Adică ceva ieșit din comun. Nici vorba. Bun, acolo am o siguranță care se încălzește. Ăla cred că e un CD3217. Este într-adevăr zona asta puțin mai călduță, da? Nu-i... Deci aici așa, undeva. Nu este nimica... Na, uitați-vă la, ce să zic, la bobinele astea de aici, de exemplu. Nu, astea sunt călduțe, deci nu sunt fierbinți. Pe asta aici nu e... Alta e problema noastră. Bun. Hai să vedem... Hai să vedem, nu știu, camera aia lor cum a mers, cum a funcționat, ce au făcut, dar nu pare a fi... nu pare a fi aici problema. Hai să ne mai uităm un pic la board view, să vedem aici ce avem. Dacă o rotim, trebuie să rotim așa. Bun, nu avem nici măcar numele, nu știm ce sunt. Merg în tot felul de părți. Bun, cred că cel mai simplu e să o luăm la comparație și să vedem care e diferența între ele. Desfac iară și revin sub microscop. Așa, am revenit la microscop, să pornim și multimetrul, să conectăm în diode mode. Bun. Și hai să ne uităm un pic pe aici, să vedem, deci asta este
Asta este placa mea, cea bună. Un pic să-mi fac aici un pic de loc de mouse. Așa, ăștia sunt niște condensatori. Ce mai avem pe aici? Nimica extraordinar. Bun, hai să mai facem o inspecție vizuală. Deci asta este placa mea. O rezistență acolo care îmi pare un pic umflată. Și în zona unde ziceau ei că s-ar încinge. Bun, hai să vedem. Așa în circuit oară putem măsura. Să vedem ce ne dă. Hai să punem multimetru în ohmi. Așa, și să vedem asta de aici. Îmi dă 0,3. 300 de ohmi. 0,3 kilo ohmi. Bun. Și asta la altă, care este placa bună, tot aceeași valoare, deci nu este arsă. Bun, mi s-a părut mie că e umflată. Nu știu ce a umblat e cu flux aici. Foarte interesant. Nu știu chipurile astea ce sunt. Deci asta de aici pare a fi un NFC dacă l-am comparat cu un chip de pe un telefon. Asta nu știu ce este. Ok, hai să luăm conectorul la diodă, deci avem deasupra conectorul bun. Nu, de desubt este conectorul plăcii bune, deasupra este placa de cloud. Și hai să punem în dioda. Așa, și o luăm întâi, o luăm pe rând. Asta e masa, da? Aici avem 0014, 0528, 0541. Bun, deci deja aici avem un scurt. Da, vedeți voi? Aici am 0567. Bun, stai că are cum să fac să vedeți toată treaba. Mai micșorăm un pic așa. Bun, așa e cât de cât ok. Deci, aici avem 0541, 0567. Asta e placa funcțională pe ecran. Asta alta 0527 și asta alt este deja un scurt. Bun, hai să le luăm toate la rând. 416, 255, open. Bun. 416, 255, open, bun. O luăm după ea mai încolo. Open, 0. Deci avem open, open, 0. Open, open, 0. Astea sunt linii de dată. Open, open, 0. Open, open. Cel mai sigur este că sunt linii de date și aici ar trebui să fie rămasă. Da, deci asta sigur sunt linii de date și avem condensatori în serie. Bun, pe partea asta altă avem 0, deci masă, 5, 7, 3, 3, 3, 1, 3, 3, 3, 1, 3, 1, 5, 4, 0. Bun. Și hai să vedem. 0, 5, 3, 3, 3, 3, 3,
Bun, asta e aproape de 0, dar nu e 0. Asta iară nu e ceva în regulă cu el. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 al 8-lea. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 al 8-lea. Vedeți, avem punct 5 și aici avem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Asta e aproape 0. Bun, hai să ne uităm și pe board view. Deci pe board view, hai să întoarcem așa, să nu ne încurcăm tare. Da, și ne interesează 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 asta. Na. Bun, avem o rezistență aici legată la masă. Alt pin merge la procesor. Bun, și alt pin merge la un testpad pe partea cealaltă. Asta e nasol. Deci dacă nu e rezistența asta, înseamnă că procesorul meu este belit. Bun, hai să vedem. Deci, efectiv doar rezistența eu avem care merge la masă. Bun, hai să ne uităm și la celălalt care îmi dădea mie rău. Deci asta de aici. Azi două. Interesant. Bun, stai să mai măsurăm o dată. Să vedem, deci asta e punct 0. Asta e bun. 7, 5. Ok, deci asta din coace. Avem noi o problemă cu el, cu ăsta. Asta merge tot așa la un condensator și la o chestie care habar n-avem ce este. Bun, și celălalt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Asta e 8-ul. Asta merge la rezistența asta. Ioi, că n-am un feeling bun. Dar se și vede umflată placa aici. Vedeți voi? Deci placa aici, voi nu vedeți, dar eu văd, este umflată tare. Și tare mi-e frică că a fost încălzită foarte tare. Uite ce bubble are. Nu știu dacă voi puteți observa la microscop. Nu știu dacă se vede clar. Deci aici vârful umflăturii, da? Și aici coboră în jos, aici are coboră în jos. Deci aici așa avem o umflătură mare. Ce interesant. Și pe spate avem ceva. Pe spate nu este nimic în zona asta. Ce ar fi aici așa? Deci un strat efectiv este umflat. Ce prostie. Oare este masa? Să vedem noi. Asta să masa? Nu. Da, deci unde arătau ei că s-a încălzit, acolo efectiv este umflat. Este o umflătură. Acum se mai încălzește că probabil s-a terminat ce era de terminat. Bun, hai să ne rezistența mea cu problema este aici așa. Cred, da. Poc. Deci rezistența asta de aici. Aici avem o masă și în partea asta alta un scurt de-a dreptul 005. Da, e probabil să nu fie procesorul, ci să fie ceva de aici dintre layere. Hai să încercăm să tăiem un pic
să tai bucata asta de shield de aici. Cât să am un pic de viziune mai bună. Dar situația este destul de tristă. Eu swap nu fac la așa ceva. Că nu am nici preheater și sincer nu am nici stenciluri pentru emuri. Bun, hai să vedem dacă ne descurcăm așa. E un pic cam trist, speram să pot ajuta omul. Dar se anunță tot mai nasoală situația. Ok. Așa, și încercăm să rupem bucata asta fără să deranjăm ceva. Bun, și eu aici am efectiv aici e umflătura. Deci aici ceva s-a încălzit. Teribil. Rezistența mea cu problemă e aia de acolo. Dar nu cred să fie rezistența de vină. Pe cât cred că este o problemă dintre plăci. Bun, hai să scoatem niște piese de aici. Și o să scoatem odată astea care ne încurcă pe noi. Care ne încurcă pe noi aici la măsurătoarea asta. Deci avem asta micuțul pe care scrie pe YG. Avem condensatorul cel mare și un condensator mai mic. Este un condensatorul la mare în scurt. Așa ar trebui să fie, da. Bun, și un condensator mai mic lângă. Hai să le scoatem astea întâi și să vedem cu ce rămânem. Să vedem ce se mai umflă. Ce e umflătura mare. Bun, asta odată. Hai să le pun aici ca să nu le pierd. Condensatorul ăsta are încă o dată. Bun. Și condensatorul ăsta mic. Încă o dată. Bun. Și am scos toate. Am scos tot ce era pe linia aceea. Așa. Deși placa este mega fierbinte. Să vedem acum în dioda ce mai avem acolo. Deci dioda aici. Și nu mai este niciun scurt.
Foarte interesant. Imediat, hai să vedem condensatorul ăsta mare care l-am scos. Are vreo problemă? Nu. Cel mic are vreo problemă? Cel mic l-am pierdut. Bun. Chipul ăsta care venea, așa venea. Bun. Trebuie să vedem care este masa. Mă interesează pe mine masa. Masa este a doua. Bun. Deci mă interesează pe mine între primul și al doilea. Dacă avem vreun scurt aici. Nu avem niciun scurt. Foarte interesant. Da? Acum nu mai avem scurt. Înainte aveam scurt. Ce prostie. Condensatorul l-am scos. Probleme pe linia asta nu mai sunt. Să vedem la 8-a. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A 8-a este tot jos. Și a 8-a vine la rezistența asta de aici. Da? Care e la masă. Bun, revin, îl luăm rând pe rând și ne uităm. Mă duc să fumez o țigară. Bun, hai să luăm asta de aici și să scoatem și rezistența aceea. Să vedem ce se întâmplă fără ea. Deci am zis că e asta a doua. Eventual o mutăm într-o parte. Ok. Așa. Vezi că dacă nu aveți un microscop din asta optic, n-ați vedea umflătura, nici nu o vedeți pe cameră, că nu vezi 3D. Bun, hai să vedem. Asta este tot în scurt. Din păcate. Bun, stai să vedem rezistența aia de cât e. Să vedem de cât e până nu o pierdem. Mă aud așa, da. Și rezistența este de 100 de kiloohmi. 101 kg. Bun, interesant. Și aici avem dita mai umflătură. Acum ar trebui să ținem minte. Deci, efectiv, zona asta e umflată. Ar trebui să ținem minte toate piesele astea. Ar trebui să le scoatem toate. Da, ăsta are pinul 1 e aici. Pinul 1 ăsta e aici. Da, deci ar trebui să luăm și asta și asta. Toată umflătura este aici, așa, în zona asta. Ce îs? N-am nici cea mai vagă idee ce ar putea fi. Asta poate fi un MOSFET dublu. N-am idee. Efectiv, nici nu cred că e așa ceva. Bun, hai să le scoatem. N-avem nimic de pierdut. Bun, asta e unul, îl punem deoparte aici, să nu pierdem, și asta marele.
doiul. Ceva îi, ăla mare, ca... Și aici avem două rezistențe în serie, care le putem măsura, să vedem ce cu ele. ...46 de kilo și 10 kilo. 46 și 10. 46 și 10. Bun, o să le scot și astea. Așa, și o să le pun eu acolo să nu se piardă, să-mi pornesc șocanul ăsta mare. Să vedem, oare putem să le proptim aici. Una și a doua. Și a doua, dacă am putea cumva să o lipim aici așa. Asta e o masă destul de puternică. Bun, bun. Bun, nu o să pierdem dacă stă acolo. Ați văzut, le-am lipit acolo pe bucata aia de masă. Așa, și hai să vedem ce putem face noi aici. Efectiv, deci aici avem o situație clară despre cum merg traseele. Hai să curățim un pic, în timp că e caldă placa. Să rămână pe video. Fiindcă o să ne ajute dacă trebuie să le refacem. Bun. Dăm un pic de căldură. Așa. Așa, bun. Și avem aici un traseu care vine de la condensatorul ăsta. Așa, la rezistențele astea. Bun, și aici avem noi problema cea mai mare în zona asta, umflătura. Să vedem oare dacă băgăm în cuțit, nu merge. Hai să încercăm cu freza. Să vedem cu freza ce reușim. Bun. Bun, deci aici, îndată mă interesează traseul ăsta, cred. Hai să vedem. Putem să suflăm. Bun, nu ne ajută. Mă interesează traseul care merge la procesor. Bun, mai ștergem un pic cu alcool.
este extrem de ciudat ce s-a întâmplat aici. De obicei se umflă așa când ai un scurt între layere. Bun, rezistența aia mi s-a dezlipit, mi-a rămas în asta sau nu? Undeva a zburat. Bine, dar o măsurasem și pe ea, nu mai știu cât avea, 101 kg. Nu o văd în burețel. Nu o văd nici pe aici. Foarte interesant. Ok, nu e problema că aia o putem înlocui cu alta. Hai să vedem acum mai avem firar. Connect. Hai să luăm în continuity. Bun, să mai avem scurt aici. 82.000. Este destul de puțin. Pe placa asta la altă cât avem? Pe placa asta la alta era al 8-lea pin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 522.000 ar trebui să fie. Bun, deci nu-i bun. Deci încă mai avem o problemă. Asta micul de aici ce este oare? Să vedem noi. Care micul? Ne uităm noi la ăsta de aici. Habar n-avem ce e asta. Bun, că și sub el este umflat. De aici 1, 2, 3, al treilea merge la astea. Bun, avem o rezistență. Aia nu e o problemă. Asta venea așa. Mai am umflătură aici. Iai. E foarte interesant că nu îmi dau seama de unde vine unde a fost umflată. Uite-te tu, aici ai moale, vezi? Ce moale este și în partea asta alta. Se vede ceva unde am apăsat. Nu se vede nimic. Bun, stai să desfacem plasticul ăsta. Imediat ajungem în spate. Bun, hai să desfacem și piesele astea de aici. Deci aici avem, asta cred că l-am înjurit, așa e condensatorul ăsta. Că pare că nu mai este decât o bucățică din el, îl dăm jos. Imediat îmi zboară și rezistențele alea care le-am pus deoparte. Deci condensatorul ăsta îl dăm jos, că nu ne interesează. Rezistența asta o scoatem și pe ea. O punem aici dacă putem. Bun, și pe H5-ul ăsta
Vreau să-l scoatem și pe el. Bun. Nu știm ce este. Mai punem deoparte. Asta oare mai pot acum să... Vreau să prind un pic rezistența să nu zboare. Poate mai putem salva ca să nu mai căutăm după alta. Bun, hai să vedem ce să mai săpăm aici. O să pun niște alcool ca să nu se împrăștie așa tare. Bun. Suflăm. Curățăm. Foarte multe trasee aici. Din păcate nu există board view. Bun, hai să punem pe diodă și să vedem noi odată aici. E open. Bun, asta e bună. 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A 8 încă nu și-a revenit. Deci a 8 unde venea? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bun, a 8 vine la procesor. Vine aici. Bun, deci aici așa eu încă am o problemă. Și cred că este pedul ăsta de aici, așa-i? Da. Deci aici așa pedul ăla încă mă încurcă. Bun, hai să mai săpăm un pic. Așa. Mai măsurăm atât pedul respectiv. Să punem să vedeți și voi. Deci pedul ăsta de aici nu este în regulă. Nu vreau. Bun, deci asta tot nu e în regulă. Și mă întreb în ce direcție este. Deci asta vine de la mufa asta, vine aici și mai merge la procesor. Și pe partea cealaltă are un pad. Da, deci dacă întoarcem placa, avem un pad aici. Dumnezeule Sfinte, dacă îl și găsim. Deci cum avem unul în jos și unul mai în sus. Unul în jos și unul mai în sus. Bun, deci e asta de aici așa. Trebuie să-i facem un semn. Asta de aici așa. Bun. Zero, zero, 26, nu? Și asta trebuie să fie 0,5, ceva de genul.
Aia înseamnă că încă aici mai avem o problemă, dar acum nu știu cât să mai sap, că nu o să mai... Efectiv. Mi-e frică că stricăm alte trasee. Aici avem o gaură de dreptul. Efectiv am ajuns dincolo. Da, nici n-am ajuns dincolo. Aici e arsura. Acolo a fost arsura între layerele, că aici deja este alt layer. Nu vreau să sap în el, dar nu știm ăla arsul, ce-a fost pe el. Nu, uite tot ce nasol a fost spart acolo. Hai să vedem, mai avem scurtul respectiv. Vezi cum arată? Am crezut că am ajuns dincolo, dar nu. Bun, și am scăpat de scurt. Asta e bine. Bun, aici la al 8-lea 1, 2, 3 1, 2, 3 4, 5, 6, 7, 8. Deci pe al 8-lea nu mai avem nimica și acum să ne întoarcem dincolo să vedem dacă spre procesor totul este în regulă. Nu. De scurtul dinspre procesor încă este. Da. De-aia mi-a fost mie frică. Foarte nasol. Să mai săpăm un pic aici. Da, e trist ce se întâmplă. Deci aici au fost... Uite-te, tot stratul ăsta încoace a fost belit. Efectiv ars de-a dreptul a fost. Dar eu nu știu dacă nu a fost un defect de fabricație mai degrabă. De câte straturi sunt până acolo. E dezastru, uite aici arsura. Deci de aici a originat arsura mea.
dezastru.
Bine. Asta a escaladat complet reparația asta. Foarte aiurea. Am refăcut tot ce cred că a fost defect. Acum cred că putem măsura conectorul să vedem dacă avem citiri similare. Am încercat pe cât posibil să nu iau piese de pe placa cealaltă, fiindcă vreau să avem o placă de comparație bună. No, hai să începem să comparăm măsurătorile. În diode mode suntem, da? Și începem cu asta. Punct 7, punct 7, punct 5. Bun, asta este prea mic. 5, 6, 8. Și asta e 298. Bun, hai să vedem care e problema noastră aici. Asta îmi dă mie aiurea. Unde mai merge? Nu mai merge nicăieri decât la primul pad de aici. Asta este interesant. Hai să vedem pe placa asta. Pe placa asta, acolo apare că ar fi un condensator și încă un condensator și încă un condensator. Și aici de ce am eu o diferență așa de mare? E punct 296. Și aici este punct 567. Să fie ceva defect la asta? Pe YC. No, asta e nasol, că dacă încep să desfac aici, o să mi se desfacă toate firicelele. Țineți minte că data trecută era în scurt ăla. Acum nu mai e în scurt, dar e mic, punct 2. O, Doamne. Bun, revin. E groază să desfac ăla. Efectiv. Da, n-am ce face. Să vedem ce pușcă. Încerc să suflu numai aici. Bun. Și hai să luăm pe ăstălalt. De aici, așa. Trebuie să-mi pun ceva sub placă, să o țin un pic ridicată, că se pierde toată căldura. Scrisul este spre mine.
Bun. Și hai să întoarcem un pic. Să punem niște cositor proaspăt, să avem mai mult aici. Dacă avem mai mult, să ne asigurăm că se va lipi mai bine. Măcar așa și cu mâna să iau niște cositor pe vârful ăsta. Nu. Nu merge așa. Trebuie să iau niște pastă. Așa, și le facem un pic fluffy. Bun. Cred că e ok. Să adun eu cositorul ăsta ce-a rămas aici, asta. Așa, și hai să-l punem pe placa noastră, dacă mai reușim. Așa, întâi trebuie să ne asigurăm că e în poziția bună. Da, bine. L-am umplut de pastă de pe penseta asta. Bun, așa. Trebuie să mai fac aici o chestie. Este greu să mă ocup și de focus și de toate cele. Să trag un pic firul ăsta mai încolo să nu ne încurce. S-a lipit din păcate pe partea aceea. Acum are grijă că nu vreau să stric ce am făcut până acum, că am lucrat o grămadă de ore. Asta deja e a doua zi. Bun, și hai să vedem asta. Scrisul. Mai reușim să-l vedem. Bun, deci vine așa. Incredibil, iarăși am mutat firul ăsta. Bun, pare că s-a lipit. Să vedem acum ce avem în diodă. Și acum e fierbintă. Punct 5, punct 7. Bun. Ne-am revenit. Da? Deci poate totuși a fost de vină inițială piesa aia. Nu zic nu. E posibil de la aia să se fi belit toată placa. Nu știm ce este, nu avem schemă din păcate la asta. Să facem un pic, să avem așa, să vedem cât de cât și una și alta. Bun, asta acum nu o să mai dau nimic aici, punct 7, bun. Hai să o luăm de aici 0, punct 5, punct 5, 0, bun. Și aici 0, 5, 3, 3, 3, 3, 3, 5 și o masă. Bun. 0, 5, 3, 3,
Bun, al 5-lea nu am nimica. 3, 3, 5 și aici o masă ar trebui. Bun. Deci ține minte că al 5-lea e o problemă. 5, 5, 3, 5, 3, 5, 5, masă și asta e masă. Bun. Deci cu al 5-lea avem o problemă, să ne pe partea alta. 4, 2, open. 4, 2, open. Bun. Open, open. Masă, open, open, masă. Bun, după aia vin tot așa ca să fire de date. Open, masă. Da. Bun, hai să vedem al 5-lea, ce se întâmplă cu el. Deci al 5-lea 1, 2, 3, 4, 5. Asta de aici mi-e open și eu ar trebui să am pe el ceva. 1, 2, 3, 4, 5. Bun, 5-ulescu. Ok, este unul din cele stricate, din trasele stricate. Bun, îl facem și pe ăla imediat. Și să vedem. Alea le avem. Unde trebuie să ajungem noi? La condensatorul ăsta de aici. Deci aici ar trebui să avem o valoare. Bun, punct 3, perfect. Aici îl și facem. Condensatorul de jos. Să ne mai avem pe vârf ceva. Cositor avem. Bun. Hai să facem și un vârf de sărmuliță și după aia cred că am putea testa deja că pare că avem toate citirile. Să vedem, oare ne descurcăm așa? Da. Bun. Hai să curățăm ăla ca să putem pune un pic de verde. Eu sper să meargă, că am muncit foarte mult la el. Teoretic. Da, i-am mai dat o șansă la un laptop să mai meargă totuși. Asta. Să nu fie aruncat. Bun. Un pic de verde. Un pic mai mult. Așa. Și îi dăm cu un pic de ultraviolet. Bun. Să-i dăm și cu un pic de căldură să se fixeze. Așa, vedeți, și s-a făcut mat. Bun, și hai să vedem firul ăsta, trebuie să-l aducem noi la al 5-lea pin. Al 5-lea pin. Să vedem o dată. 1, 2, 3, 4, 5. Eu cred că e ăsta de aici, așa. Cred că asta este al 5-lea, după cum văd eu.
Încerc un pic, mi s-a stricat și vârful ăsta de milen, acum să mai schimb lama. Așa. Bun. Și îi punem un pic de pasta. Așa, și venim cu ciocanelul ăsta mic de lipit. Da, pe ce l-am atins. Așa. Și să vedem firicelul. Cum îl putem trage noi și de pe unde să-l tăiem. Cred că îl putem tăia pe aici, așa. Da, în poziția. Așa. Și hai să-i facem un pic vârful. Cum să mă întorc aici, să am și eu acces. Și poziție cum trebuie. Așa cumva. Bun. Bun. Îmi trebuie un pic de flux. Am o cârcă de flux aici, de cositor pe vârful ăsta. Să mai scăpăm din el. Și să vedem. Bun. Ce operație am făcut. Ok, hai să întindem un pic firul. Mai omenește. Îl punem pe după asta. Și venim. Așa. Bun. Și să curățăm un pic acolo. Să vedem cum facem. O bucățică de burete mic. Și dăm o dată. Așa. Dăm o dată. Încă o dată. Bun. Să mai măsurăm o dată acum să vedem al 5-lea pin. Trebuie să avem punct 3 something. 1, 2, 3, 4, 5. Da? Și avem punct 3. Bueno. Așa, hai să curățim toată mufa asta. Că am ajuns un pic de flux la ea. Bun, e perfect. Și punem un pic de verde și la ăla. Așa ceva. Dăm cu UV. Până merge UV-ul ăsta, să uite un pic la mufa asta la altă, să vedem asta pe unde vin. Alea vin acolo. Asta vin aici. Aici.
Bun, asta nu cred să fie problemă. Ba da. Ba nu. Hai să vedeți la ce mă uit eu. Nu, un pic să mai dau un pic de aer cald. Așa, s-a întărit. Și mă uitam la pinii ăștia. Deci mă interesează condensatorii A2, aia cred că merg la procesor. De aici, bun, asta e bun. E ok atunci, zic eu. Doar la procesor merg. Bun, celălalt tot la procesor. Înseamnă că-s buni. Bine, cred că e timpul să testăm. Sperăm să nu puște, sper să nu stric de tot. Fac un pic de curat aici, pe partea asta alta mesei și revin. Bine, am pus placa, am legat toate mufele. Acum mai leg bateria, să vedem dacă pușcă. Bun, dacă n-a pușcat. O să-l și deschid. Finuț. Ok, și îl legăm la USB să vedem dacă îi primește un prompt to boot. Și avem Apple logo, doamne, nu pot să cred. Avem imagine, fucking incredible. Yes. Ok. E foarte închisă. Era de aici. Bun, deci asta merge. Dumnezeule sfinte. Da, asta da lucrarea. A fost un pic complicată treaba. Sper că merg toate bine. Nu am parola, o să testez mai încolo. O să îl sting acum. Oprește. Da, chiar mă bucur. Am muncit foarte mult la el. Am filmat, vreau să zic că s-a umplut și hardul, care nu mi se prea întâmplă. O să pun pe rapid, de fapt cred că ați văzut deja că am pus pe rapid totul, deci nu pot să cred că merge, este incredibil. Mersi și ne vedem data viitoare, salut, dați-mi un like dacă n-ați făcut-o, subscribe, că mă ajută mult și sper să ne vedem și cu alte reparații faine, pa!